Sunt oameni care doar cu o vorbă speranțe în suflet îți sădesc și oameni ce prin tăcere doar cu privirea te rănesc. Sunt oameni ce transmit iubire chiar dacă ei nici nu o știu și oameni ce la rău instigă lăsând în suflete pustiu. Sunt oameni ce-și împart puținul cu cei de soartă asupriți și oameni ce-și ascund prea plinul, dar sunt mereu nefericiți. Sunt oameni care prin exemplu inspiră zilnic, dau idei și oameni care prin purtare usucă iarba lângă ei. Sunt oameni duri ce par de gheață, dar precum soarele încălzesc și oameni blânzi, miroși la față, care prin spate te lovesc. Sunt oameni mari numai prin funcții, dar mici în fapte și acțiuni și oameni mici ca însemnătate, ce printre semeni fac minuni. Sunt oameni care schimbă lumea și